Există plante care și-au câștigat locul în istorie prin frumusețe și altele prin putere, dar puține au fost atât de iubite, temute și respectate deopotrivă, ca usturoiul, un simplu bulb care a însoțit omenirea din zorii agriculturii până în laboratoarele moderne. De peste 5.000 de ani, usturoiul este medicament, hrană, simbol și scut. Astăzi, știința confirmă ceea ce strămoșii intuiau instinctiv, că în spatele mirosului său tăios se află o armată microscopică de molecule, capabile să lupte împotriva bacteriilor, virusilor și chiar a celulelor canceroase. Usturoiul provine din platourile înalte ale Asiei Centrale, din zona actualului Kazakhstan și Iran. Analizele genetice moderne au arătat că strămoșul său direct este o specie sălbatică rară, încă prezentă în munții Tien Shan. De aici usturoiul s-a răspândit în Egipt, Mesopotamia și India. Într-un mormânt din El Lahun, arheologii au descoperit bulbi de usturoi de peste 3300 de ani, perfect conservați. În Grecia antică era considerată o plantă a rezistenței. Herodot menționează că muncitorii care ridicau piramidele primeau zilnic o rație de usturoi, ceapă și ridic pentru a ține trupul tare și sângele curat. Romanii l-au adus în Europa, iar în Evul Mediu, usturoiul era unul dintre puținele medicamente care nu lipseau din mănăstiri. În timpul epidemiilor de ciumă, doctorii purtau măști în formă de cioc, umplute cu plante aromatice și usturoi, crezând că mirosul puternic ține moartea departe. Adevărul este că usturoiul chiar are proprietăți antimicrobiene reale, o intuiție populară confirmată azi de laboratoare. Un singur cățel de usturoi conține peste 100 de compuși sulfurați, 30 de enzime, 20 de aminoacizi și 17 minerale esențiale. Dar secretul său este o reacție instantanee. Când zdrobim sau tăiem un cățel crud, o enzimă numită aliinază transformă aliina în alicină, un antibiotic natural extrem de reactiv, care trăiește doar câteva minute, dar în acel timp poate distruge colonii întregi de bacterii patogene. Alicina pătrunde prin pereții celulari ai bacteriilor și le blochează enzimele de respirație. În laborator s-a dovedit eficientă chiar împotriva tulpinelor rezistente la antibiotice, cum ar fi stafilococul aureus. Când alicina se degradează, formează compuși mai stabili care continuă să acționeze antiinflamator și antitumoral. Asta explică de ce efectele usturoiului nu dispar imediat după ce e zdrobit, se transformă în forme active. Dincolo de alicină și compușii sulfurați, usturoiul este o adevărată farmacie vegetală în miniatură. Fiecare cățel conține un amestec concentrat de vitamine și minerale esențiale pentru imunitate și energie. Vitamina B6 ajută la formarea globulelor roșii și la echilibru sistemului nervos. Vitamina C, puternic antioxidant, susține imunitatea și sinteza colagenului. Vitamina B1 protejează inima și îmbunătățește metabolismul energetic. Vitamina B9 contribuie la regenerarea celulară și la sănătatea vaselor de sânge. La capitolul minerale, usturoiul conține mangan, esențial pentru oase puternice și metabolism, seleniu, antioxidant rar implicat în detoxifierea hepatică, zinc, stimulează imunitatea și vindecarea țesuturilor, fier, calciu, magneziu și fosfor
susțin sănătatea sângelui, a sistemului osos și a mușchilor. Germaniu organic, un element rar cu efecte de oxigenare celulară și regenerare. Un fapt mai puțin știut, deși pare doar un condiment, 100 de grame de usturoi oferă aproape 70% din necesarul zilnic de vitamina B6 și 30% din cel de vitamina C. Desigur că nimeni nu mănâncă 100 de grame de usturoi pe zi, dar chiar și o cantitate mică, consumată constant, aduce beneficii vizibile pentru imunitate, inimă și piele. Beneficiile usturoiului demonstrate științific. Protecție cardiovasculară. Studiile arată că un consum zilnic de 600-900 de miligrame extract de usturoi timp de 6 luni reduce colesterolul total cu 12% și LDL cu 17%. Substanțele din usturoi stimulează sinteza de oxid nitric, relaxând pereții arteriali. În Japonia, medicii recomandă suplimentele de usturoi pentru pacienții cu hipertensiune moderată, efect comparabil cu medicamentele ușoare. Antitumoral și antioxidant. Cercetările Institutului de Cancer din SUA arată că populațiile cu consum mare de usturoi au o incidență mai mică a cancerului gastric și de colon cu până la 30%. Alicina inhibă formarea unor compuși cancerigeni rezultați din digestia proteinelor procesate. Antiviral și antifungic. Extractele de usturoi inhibă replicarea virusurilor gripale, a virusului herpetic și chiar a SARS-CoV. Uleiul de usturoi distruge candida prin afectarea peretului celular. Detoxifiere. Usturoiul conține seleniu și sulf, care stimulează enzimele ficatului responsabile cu neutralizarea toxinelor. Un studiu pe muncitori expuși la plumb industrial din China a arătat că 3 căței de usturoi luați zilnic scad nivelul plumbului din sânge cu 19% în doar o lună. Imunitate. Într-un studiu realizat în Marea Britanie, persoanele care au consumat extract de usturoi timp de 12 săptămâni au avut cu 63% mai puține episoade de răceală decât grupul de control. Cum să-l folosești eficient? Zdrobește-l și așteaptă 10 minute. În acest interval se formează maximum de aliicină. Consumă-l crud, nu gătit. Căldura distruge enzima aliinază. Ideal dimineața, pe stomacul gol, cu miere sau apă pentru efect detoxifiant. Iată o combinație excelentă. Un cățel de usturoi zdrobit plus o linguriță de miere întărește imunitatea, reglează tensiunea. 3 căței de usturoi, sucul unei lămâi, 300 de ml de apă, tonic vascular natural. Când trebuie evitat usturoiul? De persoanele cu ulcer, gastrită sau tratamente anticoagulante. Nu se administrează înainte de operații, deoarece subțiază sângele. Usturoiul poate interfera cu medicamentele pentru tiroidă și diabet. Știați că în 1916, în Franța, medicii militari foloseau usturoiul zdrobit pentru a dezinfecta rănile soldaților din tranșee, de aici și numele de penicilina săracului. În Rusia, în timpul celui de-al doilea război mondial, spitalele îl foloseau ca antiseptic topic, era numit antibioticul rusesc. NASA a testat extract de usturoi în alimentația astronauților pentru efectul său asupra stresului oxidativ.
Interesant este că usturoiul nu produce alicină pentru noi, ci pentru propria protecție. Alicina este un mecanism de apărare a plantei împotriva insectelor și microbilor din sol. Omul, consumându-l, împrumută această armă naturală. Este unul dintre rarele cazuri în care evoluția unei plante servește sănătatea unei alte specii. Un exemplu de simbioză accidentală. Sub coaja lui aspră, usturoiul ascunde o întreagă farmacie, un laborator tăcut care funcționează de mii de ani, fără reclame, fără etichete. Usturoiul este mirosul puternic al sănătății și prietenul nevăzut al vieții de zi cu zi.